Taie, Sergiu. Prima întrebare pentru 100 de lei. Fii atent. Cine a fost păcălit de vulpe în povestea lui Ion Creangă? Îți dau 4 variante de răspuns. A fost păcălită A. Capra, B. Lupul, a fost păcălit C. Polițistul sau D. Ursul. Deci, varianta B, lupul. Lupul. Da. Povestea asta e valabilă și în America? Nu, n-ai citit-o în America, ai citit-o înainte de a pleca la liceu. Da, înainte de a pleca, când erai copil. Da. Varianta finală, răspunsul tău final este? B, lupul. B, lupul. Răspuns final. B, ai zis? Da. B e răspunsul pe care tu l-ai luat. B, lupul. Da. Păcălit de vulpe în povestea lui Ion Creangă, un om cu un colegiu făcut în America, facultate și master în Chișinău.